V-am promis un Project Pen update, așa că astăzi vreau să vă arăt noile produse pe care le includ în Project Pen. Am început anul acesta un Project Pen pentru că mi-am dat seama că am produse de care tot trăgeam, le dădeam de colo-colo și am zis ok, hai să le pun în Project Pen. Și pe cele pe care le-am terminat deja, vi le-am arătat în empties, prin empties. În fine, normal era să le păstrez ca să vi le arăt aici, dar hei! Vi l-am arătat în empties și acolo am spus de fiecare dată a fost din Project Pen. Nu le-am terminat pe toate, o să vedeți ce mi-a rămas și ce se va întâmpla cu ele. Am avut așa, din câte mi-amintesc, am avut două fonduri de ten, L'Essentiel de la Guerlain, pe care le-am terminat. Am avut și un fond de ten de la The Ordinary, Serum Foundation, care nu mi-a plăcut și l-am aruncat. Folosit cam până pe la jumătate, oricum cam expirase și nu mi-a plăcut. Deci chiar deloc nu m-am înțeles cu el, n-am reușit să-l fac să funcționeze nici prin alte combinații, nici ca atare. Deci pe acela l-am aruncat neterminat. Am avut un rimel de la Sephora Collection pe care l-am folosit și pe ăla a fost în empties și cam asta mi-amintesc așa, dar sigur au mai fost câteva treburi. Uite, dintre produsele pe care încă nu le-am terminat, paleta de la Smashbox, Step by Step Contour Kit, este o paletă, nu că n-am terminat-o, nici măcar n-am ajuns la tăviță. Este o paletă cu care nu mă înțeleg senzațional, e ok. Uite, vă arăt de aproape situația cu ea. Face focus pe fața mea și cum stă părul. Da. Deci, e o paletă cu care nu mă înțeleg senzațional. Se întinde, cum se spune în engleză, patchy, adică în pete și se blenduiesc greu acele pete, adică greu. Acum sunt dată cu ea și arată decent, dar nu pot să spun că este o paletă pe care o să o recomand, să vă spun, da, paleta asta este senzațională. Nu, paleta senzațională a fost cea de la Too Faced, Cocoa Contour. Și mă bate gândul să-mi cumpăr după ce o să termin paleta asta, deci va mai dura, cred că până la final de an, să-mi cumpăr de la KVD Vegan Beauty, adică fostul Kat Von D, paleta de contur, dar varianta mică Travel cu pudra de contur și pudra iluminatoare mată. Nu vreau toată paleta pentru că n-am nevoie de atâtea farduri, unele sunt prea închise pentru mine, vreau doar pudra de contur și fardul mat iluminator. În fine, aici este și un, și un bronzer, că un fard este un pic mai închis și la mine, uite ăsta, la mine merge ca bronzer. În fine, o folosesc în continuare, rămâne în Project Pen. Dacă voi ați avut paleta asta, dacă o știți, așa, spuneți-mi părerea voastră, vouă, cum vi se pare. Mie mi se pare super, super greu de lucrat cu ea. În fine, da. Și un alt produs care mi-a rămas din Project Pen, de la Too Faced, Born This Way, Multi-Use Sculpting Concealer. Nu l-am terminat, nu o să-l mai termin, nu o să ajung să-l termin, pentru că, de fapt, uitați cum arată, deci e aproape terminat. Mai e ceva pe acolo, dar a expirat și am constatat că nu mă mai înțeleg prea bine cu el. Produsul în sine a și căpătat un miros ușor ciudățel, nu pot să spun că miroase a stricat, dar miroase ciudat și nu mă mai înțeleg cu el, pur și simplu nu mai funcționează cum funcționa. Este în proporție de, cred că de 95% terminat, pereții sunt pătați, uite aici pur și simplu nu e pătat peretele, dar în rest sunt doar pereții pătați și mai e puțin acolo la fund, dar o să-l arunc, pe ăsta o să-l arunc. Faza e că pentru un concealer Are 15 ml, are foarte mult, este foarte, foarte mult produs. Nu l-am folosit exclusiv, dacă îl foloseam doar pe el, da, cu siguranță l-aș fi terminat până la ora aceasta, dar, na, am avut și altele, l-am folosit în paralel cu alte produse. Așa, ca idee, măi, este un anticioarcă în care acoperă foarte bine, rezistă, e ok. Dacă aveți o piele uscată, nu cred că o să vă placă. Eu, care am pielea mai uscată pe sub ochi, de asta nu l-am folosit doar pe el, pentru că având pielea mai uscată, uneori nu arăta bine și alternam. Dar, bine, pe asta poți să-l folosești la mai multe chestii, poți să-l folosești pe toată fața dacă vrei să acoperi și să-l folosești doar pe el fără fond de ten, poți să-l folosești. Da, este un produs bun pe care îl recomand. Dar, na, din păcate n-am ajuns să-l termin 100%, l-am avut în nuanța Swan, o nuanță un pic
Un pic cam deschisă. Este, cred că, cea mai deschisă nuanță care se găsește la noi și a fost un pic cam deschis pentru mine, dar a fost ok până la urmă, nu m-a deranjat. Și un alt produs din Project Pen-ul anterior, pe care încă nu l-am terminat, gelul pentru sprâncene de la L'Oreal Unbelievable Brow. Băi, se termină foarte, foarte greu. Eu, de fapt, termin foarte greu produsele pentru sprâncene. Asta pentru că nici nu pun foarte mult produs. Nu știu cum arată sprâncenele mele azi pe cameră, dar nu pun foarte mult produs, cât să acopăr niște goluri mai mult aici la codiță decât așa să-mi fac toată sprânceana și da, termin greu. Dar rămâne în continuare. E ok. Nu e dubios, îmi place în continuare, deci va rămâne pe mai departe în Project Pen. El și paleta anticearcănul ăsta se duce la gunoi. L-am aruncat pe un scaun de lângă mine. Și acum hai să trecem la următoarele produse pe care o să le includ în Project Pen. Produse pe care le-am folosit astăzi în machiajul meu, dar nu vă arăt cum m-am machiat pentru că n-am filmat. Dar o să fac un Get Ready With Me la un moment dat, unde o să includ produsele din Project Pen ca să le vedeți în acțiune, de ce nu. Și încep cu fond de ten. Două fonduri de ten care îmi plac foarte mult, doar că sunt acolo, mai au puțin și vreau să le bag în Project Pen ca să fiu motivată să le termin, să le folosesc până la ultima picătură. Am de la Radiant Natural Fix, vi le arăt pe amândouă, dar mai întâi Radiant Natural Fix All Day Matte. Este un fond de ten cu o putere foarte bună de acoperire, este destul de rezistent, arată bine pe un ten gras, pe un ten mixt, adică cu sebum, în zona T sau, în fine, cu ceva sebum. Încarcă tenul dacă... Nu trebuie să exagerez cu el, asta este ideea, pentru că încarcă foarte... Pare... Ce vreau să zic? Că nu încarcă la modul că... Dar se vede că ai produs pe față. Asta vreau să spun. Am luat-o, se vede că n-am mai filmat de vreo săptămână și ceva, au fost zile libere și mi-am luat și eu liber și am zis asta este, nu urc clip pe YouTube, am fost la munte, în fine. Și acum uite că intru în bâlbe. Ce voiam să spun este că se vede că ai fond de ten pe față, deci nu trebuie exagerat cu el, dintr-o singură aplicare acoperă destul de bine. Este un fond de ten care, sau pe care l-am folosit de foarte multe ori când filmam și arată foarte bine pe cameră. În realitate, na, se vede că ai produs pe față. Îmi place, ca idee îmi place și vi-l recomand dacă aveți un ten gras. Radiant, găsiți produsele Radiant la Kendra, din câte știu, prin alte părți. Poate pe vreun site o să caut și vă las link-uri în descriere. Asta dacă vreți să citiți mai multe informații sau alte păreri de la alte persoane. Bun, mai am foarte puțin. Foarte, foarte puțin. Deci cred că pe ăsta din 2, 3, 4, 5 utilizări îl termin. L-am folosit, să știți, și ca atare, dar și în combinație cu următorul fond de ten din Project Pen, L'Oreal True Match Super Blendable Foundation. Cu el sunt data astăzi și mi l-am aplicat cu o pensulă, pentru că am vrut să mi-l aplic cu pensula. El este super, super fluid, este ca un ser, așa să zic, este super fluid, arată foarte bine pe față, super natural, se întinde. L-am întins cu pensula, ca o paranteză, special ca să văd cum se așează cu pensula și se așează destul de bine, chiar dacă eu nu suport metoda asta cu pensula, nu suport senzația aia de pensulă udă pe față, dar asta e partea a doua. L-am întins cu pensula să văd cum arată, arată foarte bine, se poate întinde și cu mâna, este foarte mișto pentru un ten normal, uscat, este super, super bun. Eu cu tenul meu mixt, mai degrabă l-am tolerat în sezonul rece. Acum o să-mi fie un pic mai greu cu el, dar cu toate astea l-am băgat în Project Pen și o să le combin pe cele două și o să fie ok. Am și un anticearcăn, tot de la L'Oreal, Infallible More Than Concealer. Știți ce nu v-am zis? Nu v-am zis ce nuanțe am la aceste fonduri de ten. Hai să vă spun că poate vă interesează. La Radiant am, cred că, cea mai deschisă nuanță, 00. Mi se potrivește destul, destul de bine. Și la L'Oreal am nuanța 1N Ivoire. Mi se potrivește bine, dar de fapt nu, se potrivește bine. Foarte bine. Inițial, în primele des când l-am aplicat, mi s-a părut că ar fi cam deschis, un pic cam deschis, dar acum când mă uit, este perfect. E perfectă nuanța. Probabil ușor, ușor cu timpul mai oxidează, că na, se întâmplă chestia asta cam la toate fondurile de ten.
Bun, și anticearcăn pe care l-am folosit astăzi, Infallible Morning Concealer, tot de la L'Oreal, l-am în nuanța 322 Ivory. Este un concealer care îmi place, seamănă cumva cu Too Faced, ce am avut mai devreme în Project Pen, Born This Way, Multi-Use, whatever, pentru că este cu o putere foarte, chiar foarte bună de acoperire, este super rezistent, arată bine, nu evidențiază zonele uscate, deși ca formulă inițial când l-am folosit am zis să vezi că o să-mi evidențieze ridurile și nu o să arate bine pielea de pe sub ochi, dar arată foarte ok, rezistă excelent pe parcursul zilei. Este un concealer din supermarket care da, costă mai mult un pic decât alte anticioarcăne din supermarket, dar care face o treabă excelentă și care este comparabil, uite, cu ce v-am arătat de la Too Faced și cu alte anticioarcăne din parfumerii care costă dublu poate decât ăsta. Deci dacă vreți ceva cu o putere mare de acoperire, super rezistent, super pigmentat, ăsta este. Ăsta este. Nu e genul la creamy și hidratant, cum ar fi cele de la Maybelline, nu. Ăsta este heavy duty, cum s-ar zice în engleză și da. O să-l pun în Project Pen pur și simplu pentru că este deschis de foarte multă vreme și trebuie să-l termin. Ăsta e motivul, trebuie să-l termin. Că de plăcut îmi place foarte mult. Mă întorc la, de fapt, hai să mă întorc la sprâncene. Nu mai contează ordinea, că n-am nicio ordine. Pomada de la Anastasia, vreau să o pun în Project Pen. Mi-am făcut cu ea sprâncenele astăzi. S-a cam uscat un pic pomada asta, pe de altă parte o am de foarte multă vreme și ea este valabilă 6 luni de la deschidere. Nu s-a întâmplat nimic cu pomada, nu miroase ciudat, n-au crescut pe aici chestii. E ok, deci chiar nu miroase ciudat. Este în regulă produsul, chiar dacă are termenul ăsta, 6 luni de la deschidere. Nu vă spun câte luni au trecut de la deschidere, că nu mai contează, au trecut foarte multe. Dar vreau să includ pomada asta în Project Pen. Este un produs care mi-a plăcut și îmi place foarte mult. Este pomada mea favorită. Nu că aș fi încercat foarte, foarte multe, dar am încercat de la Kat Von D, adică KVD Vegan Beauty, de la vremea aia era Kat Von D. Am încercat de la Essence și am încercat Anastasia și asta chiar este preferata mea. E foarte mișto formula, dar trebuie să o folosești zilnic. Zilnic și atunci, da, o să o termini. Nu cred că în 6 luni neapărat, dar o să o termin mai repede decât eu, care am foarte multe produse începute pentru sprâncene. Deci, la capitolul sprâncene, o să am și Unbelievable Brow, dar o să am și Anastasia. Pudră, am o pudră pe care vreau să o termin. Nu-mi place, sunt dată cu ea pe față astăzi, dar nu este o pudră care să-mi placă. Pentru că asta e, nu-mi place, de la Fenty Beauty. Cum se numește pudra? Pro Filter Mini Instant Retouch Setting Powder, adică mini pentru că am varianta mini. Am făcut foarte bine că mi-am luat varianta mini, pentru că dacă am luat varianta mare, plângeam. Oricum, varianta mini are 7,8 grame, sunt pudre în varianta full size care nu au 7,8 grame, au mai puțin, poate 6 grame, deci este foarte multă pudră pentru un produs mini. Am nuanța Butter, la Anastasia am nuanța Ash Brown, este nuanța care mi se potrivește cam cel mai bine la sprâncene. Da, revenind la pudră, am nuanța Butter, mai am ceva produs aici, am mai tot folosit din pudra asta și m-am decis să o menționez la Project Pen pentru că am început să o folosesc pentru că vreau să o termin. Acum ea are cât? Un an de la deschidere, sincer nu mai știu când mi-am cumpărat-o, dar pur și simplu vreau să o termin. Pentru că nu-mi place și nu mai suport și nu mai vreau să văd pe acolo prin sertar. Pe de altă parte, sesizez că da, într-adevăr, un pic estompează aspectul de pori dilatați, dar este un efect de moment când o aplic, pentru că după câteva ore când începe să apară sebumul, nu mai are niciun efect. Ok, pudra. Să sperăm că o să o termin. Și ultimul produs din Project Pen. Bine, am și un parfum, dar are sens să pun parfumuri în Project Pen? N-are sens. Dar am zis că vreau să termin parfumul ăsta pentru că nu mai am foarte mult și am foarte multe parfumuri. Like, foarte multe parfumuri. Prea multe parfumuri. Și tot mai vreau parfumuri. Oh my god. Mai vreau două parfumuri.
Și nu că o să mă opresc după alea două, dar mai vreau două parfumuri și vă spun acum, fac o paranteză și vă spun ce parfumuri mai vreau. Adică chiar vreau să le am în colecție. Vreau să-mi recumpăr neapărat Dior Addict. Ador Dior Addict, este like my favorite all time, alături de Alien, pe care iar vreau să mi-l recumpăr, Alien. Deci astea sunt așa, că vreau să mi le recumpăr pentru că le-am mai avut, știu că îmi plac, știu că sunt foarte mișto și vreau să le am din nou în colecția mea. Și tot de la Dior, nu știu dacă vă dați seama, dar mie încă îmi plac parfumurile Dior, sunt așa un pic obsessed cu Dior. Tot de la Dior vreau Dune. Mie îmi place foarte mult Dune, mi se pare foarte mișto și vreau să le am. Este greoi, este genul ăla de parfum, un pic cam greoi, pleacă lumea de pe lângă tine dacă e vară și te dai cu el, cam acolo mi se pare, dar pentru distanțarea socială e fix ce trebuie. Deci uite, v-am spus ce am pe wishlist, în fine. Și să știți că am două parfumuri noi în colecție, pe care o să vi le arăt, o să fac un haul la un moment dat și o să vă arăt și aceste parfumuri care au apărut între timp. N-am mai făcut de foarte multă vreme un haul, da. Da, o să fac săptămâna viitoare, nu știu, aștept niște comenzi. Gata, am închis paranteza. Parfumul pe care vreau să-l includ în Project Pen, de la Margot Etita, Vue sur Lausanne. Acum, parfumul ăsta mi-a plăcut foarte mult, mi l-am luat anul trecut foarte mult și îmi place în continuare. Bă, și îmi place ideea acestui parfum și ambalajul, deci ador, ador ambalajul, este așa micuț, să-l țin în mână, să-l iei în geantă. Și toate sticluțele sunt la fel, evident, diferă eticheta în funcție de parfum. Pe ele sunt și notele trecute. Este un parfum cu 90,5% ingrediente naturale. Nu știu cât vă interesează chestia asta, pe mine, not so much. Este apă de parfum, fabricat în Franța, l-am de la Marionneau și vreau să-l termin pentru că mai este destul de puțin. E foarte mișto de vară, chiar foarte mișto. Acum am dat cu el și parcă m-aș mai sta un pic. V-aș da și vouă, dar s-ar putea să nu simțiți. Să ne ajungă până la voi mirosul. V-am zis atunci când mi l-am luat, țin minte că v-am zis că seamănă, sau mie mi se pare că seamănă cu Cool Water de la Davidoff. Deci dacă vă place parfumul acela, ăsta ar fi tot cam pe acolo. După nasul meu, așa mi se pare. Și vreau să-l termin pentru că e momentul să-l folosesc, e ok pentru vară. De asta vreau să-l termin, ca să nu fiu tentată să mă dau cu parfumurile mele super strong și să leșine toată lumea. Și vreau să... Bine, după ce-l termin pe ăsta, nu o să mă duc să-mi cumpăr un alt parfum, pentru că am destule, dar... Nu se știe niciodată. Da, parfum. Să-l dau deoparte că am tendința să arunc chestii și totuși n-ar fi cazul să arunc parfumul. Și ultimul produs, ultimul din Project Pen, o paletă cu farduri care nu-mi place. Dacă sunteți de mai multă vreme pe aici, poate vă amintiți când i-am făcut, am încercat să-i fac un review și am fost super mega dezamăgită. Și mi-am dorit foarte mult paleta și mi s-a părut foarte mișto paleta, foarte frumoasă. Mi se pare în continuare foarte frumoasă. Dar pe cât de frumoasă e, pe atât de slabă este calitatea fardurilor. Și mă refer la Natural Love de la Too Faced. Ah, a fost ediție limitată. Este o paletă pe care nu o mai găsiți. Din fericire. Da. Mă, eu înțeleg, am înțeles conceptul. Hai să vă arăt, nu o înțeleg. O să încerc să caut clipul unde am făcut review. Încă este că nu l-am ascuns, dar în fine, vă las pe aici link dacă vă interesează. Nu cred că vă mai interesează pentru că e o paletă care nu se mai găsește. Deci, cum spuneam, eu am înțeles ideea. Natural love, ceva pe natural, nuanțe care ar trebui să fie super pigmentate, astea de aici, dar totuși să arate natural la ochi. Deci înțeleg conceptul. Mă, dacă mă dau cu un fard, oricât de pe natural ar fi, vreau să se vadă un pic din fardul ăla. Adică se vadă, nu? Vreau să se vadă. Asta nu se vede la ochi. Acum sunt machiată cu paleta asta. În fine. Da, îmi place machiajul meu. Bine, sunt machiată este foarte mult spus pentru că am folosit nuanța Heaven, nuanța Nudie și un pic de Poodle,
pe pleoapă, adică am folosit trei farduri. Unde? Uite, Poodle, uite, Heaven și uite, Nudie. Astea trei și mi-am făcut acolo o chestie și pe pleoapa de jos am insistat foarte mult cu, nu știu, am mai luat ceva de pe aici, ceva mai închis. Dar am aplicat așa, n-am blenduit prea mult ca să fie un pic fard, să se vadă și pe pleoapa de jos. Deci, dar o să pun un Project Pen, vreau să o folosesc. Asta este Project Pen-ul. Pe vară, să zicem așa, și la toamnă, nu știu când, undeva în septembrie, o să fac un update și vă spun, uite, am terminat, n-am terminat, rămân în continuare sau le arunc. Paleta asta nu o să fie aruncată niciodată, că o să o țin așa de colecție, nu ca și eu vreo mare colecționară, dar o să păstrez paleta de colecție, plus că a fost un cadou, adică nu mi-am cumpărat-o eu, a fost și cadou, și nu o să o arunc, dar o să încerc, o să încerc să o folosesc, măcar să știu așa că m-am ținut de ea și că am folosit-o și că i-am dat toate șansele din lume. Asta a fost, spuneți-mi părerea voastră în comentarii, dacă aveți Project Pen, ați terminat, n-ați terminat. Țin minte că data trecută v-am provocat și pe voi la Project Pen și să-mi spuneți la update care este situația cu produsele voastre, deci vreau să știu în comentarii. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like, un share, să vă abonați în cazul în care nu ați făcut-o deja. Mă găsiți peste tot, pe social media, cu ID-ul și King Quest. Și până data viitoare, v-am pupat, toate cele bune, mua, la revedere!